În Muntenia și în Moldova medievală, dreptatea nu însemna ceea ce înțelegem noi astăzi prin dreptate. Nu exista avocat, nu exista apel și la început nici măcar legitimă apărare. Pentru omor, pentru furt sau pentru trădare te aștepta ștreangul, țeapa ori securea. Pedepse pe care voivodul nostru favorit, Vlad Țepeș, le-a făcut de altfel celebre mai toată Europa. Și totuși, în spatele acestei asprimi stătea un sistem juridic coerent, cu reguli, cu ierarhii și cu o logică proprie. Astăzi vi-l prezint pas cu pas. Ce infracțiuni cunoștea evul mediu românesc, cum erau pedepsite și de ce adesea te puteai cumpăra înapoi din fața morții. Înainte de a vorbi despre infracțiuni, trebuie să înțelegem temelia. Dreptul penal medieval românesc, ca și cel al vecinilor, nu urmărea vreo dreptate abstractă, ci apărarea ordinii sociale a stăpânilor de pământ. Aproape cam ca politicienii români de azi, aproape, cum v-am spus în episodul precedent, acest drept se sprijinea pe 3 izvoare: obiceiul pământului, dreptul cutumiar nescris, dreptul domnesc exercitat prin hrisoave și hotărâri de divan și, mai târziu, pravile de inspirație romano-bizantină. La origine, justiția penală se reducea la un singur principiu: răzbunare. Când un om era ucis, familia victimei avea dreptul la sânge pentru sânge, iar Domnul nu se amesteca. Cantemirul o spune limpede în descrierea Moldovei: ucigașul cu greu căpăta iertarea Domnului dacă nu se împăca mai întâi cu rudele celui ucis, care trebuiau să declare public că renunță la răzbunare. Problema este că răzbunarea genera vrăjmășii fără sfârșit între familii. De aceea, pe măsură ce puterea domnească s-a întărit, în locul răzbunării a apărut despăgubirea în bani. Familia lezată primea o sumă, ierta și conflictul se stingea. Un Hrisov al lui Ștefan cel Mare din 1473 surprinde tocmai acest moment. O femeie, Ilca, citez, a plătit moartea tatălui unui jeluitor, după care cele două părți au făcut pace veșnică. Suma plătită Domnului pentru a-și retrage pedeapsa se numea gloabă. Despre ea voi vorbi mai pe larg la sfârșit. În actele domnești, faptele se împărțeau după gravitate în vini mari și vini mici. Vinile mari, trădarea, omorul, tâlhăria, se pedepseau cu moartea. Vinile mici, cu pedepse mai ușoare. Dintr-un alt unghi, infracțiunile erau publice când atingeau raporturile cu domnia sau private când priveau doar pe supuși între ei. O categorie aparte o formau faptele împotriva moralei, aflate la granița dintre puterea laică și cea bisericească. Aici apare trăsătura fundamentală a întregului sistem. Aproape orice pedeapsă se putea răscumpăra în bani. Cine avea ocine și vite, își cumpăra capul înapoi. Cel sărac, neavând cu ce plăti, își ducea pedeapsa pe propria piele. Dreptatea avea un preț, iar prețul se măsura în boi. Tot la nivelul principiilor stă un mecanism care surprinde mintea modernă: răspunderea colectivă a comunității. Cum nu dispunea de poliție, Domnul delega comunităților sarcina de a-și descoperi și preda răufăcătorii. Dacă pe hotarul unui sat se găsea un mort, iar ucigașul nu era aflat, plătea întregul sat. O poruncă a lui Constantin Movilă din 1610 arată procedura. Călugărilor de la Mănăstirea Leamț li s-a dat un termen de 3 săptămâni să afle ucigașul de pe hotarul Șiliștei Băhneni, apoi încă 3. Abia într-un târziu, vinovatul a fost scos din satul vecin, Preutești. Amenda pentru un cap nedescoperit era fixă. În Moldova, în jur de 50 de boi, în țara românească până la 90 de vaci. Cu timpul, răspunderea a devenit individuală. Petru Șchiopul poruncea, de pildă, ca gloaba să se ia numai de la vinovat. Citez,
nu de la părintele lui, nici de la fratele lui. Catalogul infracțiunilor. Cea mai gravă infracțiune medievală era hiclenia, termen slavon pentru trădare, și ne se pune cu Domnul. Ea însemna încălcarea sub orice formă a jurământului de dreaptă și credincioasă slujbă, pe care fiecare supus îl datora Domnului. Logica era simplă. Stăpânirea pământului era condiționată de slujbă. Cine își trăda Domnul, își pierdea dreptul la avere și chiar la viață. Hiclenia este atestată în Moldova încă din 1435 și acoperea o gamă largă de fapte. Ridicarea cu armele pentru a lua tronul, sprijinirea unui pretendent, dezertarea sau refuzul de a merge la oaste, fuga din țară, delapidarea banilor domnești și chiar fapte mărunte, precum tunsul oilor pe ocina domnească fără știrea Domnului, așa cum a pățit-o un oarecare Petru în 1519. Pedeapsa era invariabilă. Moartea și confiscarea averii. Ne arată Radu de la Fumați în 1528, judecând averea vistierului Oancea. Citez: dacă pierde cineva în hiclenie, iar agonisita și averile să fie domnești. Urmează moartea de om. În Evul Mediu nu se făcea distinție între asasinat și omorul din greșeală și nu se recunoștea la început legitima apărare. Firește, de vreme ce la bază stătea răzbunarea, nu vinovăția. Pedeapsa era moartea, dacă vinovatul nu își răscumpăra capul. Cu timpul apar însă primele scuze legale. Tratatul Moldoponol din 1518 prevedea că cine ucide un bărbat surprins răpind ori siluind o femeie, nu mai răspunde pentru fapta sa. În secolul al XVIII-lea, beția începe să fie acceptată drept circumstanță atenuantă. Nu vă uitați la pahare. Este semnul că pravilele bizantine influențau încet, încet obiceiul pământului. La fel de grave erau furtul și tâlhăria, pedepsite amândouă cu spânzurătoare. Spre deosebire de dreptul de astăzi, ele nu se deosebeau prin violență sau clandestinitate, ci prin valoarea lucrului furat. O condică a lui Constantin Mavrocordat din 1743 socotea tâlhărie până și furtul unui stup, rezervând numele de potlogărie doar furtișagurilor mărunte, spre exemplu de o găină. Cel mai grav era furtul de față, adică prinderea asupra faptului. Un oarecare taincoș, prins cu niște cai furați, a fost cât pe ce să fie spânzurat pe loc de păgubași. Tot atunci s-a aplicat și principiul roman de furtum conceptum. Potrivit tratatului Moldopolon din 1540, cel găsit cu un bun de furat era spânzurat ca hoț, dacă nu dovedea că îl cumpărase și nu aducea închezași. O categorie distinctă o formau infracțiunile împotriva moralei și religiei, în care competența Domnului se suprapunea peste cea a bisericii. Răpirea de fete se plătea cu gloabă. 60 de zloți în Moldova după tratatul din 1518, ori 13 florini după statutul Făgărașului din 1508, ambele monede de aur. Săvârșită cu forța, aceasta atrăgea însă moartea, așa cum a pățit-o în 1704 un tânăr care a răpit logodnica altuia. Adulterul aducea în Muntenia și el pedeapsa capitală. Un act din 1612 arată însă că soțul își putea ierta soția, păstrând în schimb întreaga ei avere. Bigamia și biandria, adică starea femeii cu doi bărbați, da, existau, se pedepseau, ați ghicit, cu moartea. Cele mai grave fapte din această categorie, sacrilegiul, erezia și sodomia, se pedepseau prin ardere pe rug. Ureche pomenește execuția mitropolitului Gheorghe de către Ioan Vodă cel Cumplit. Pomohaci și Mr. Hush. În sfârșit, falsul. În Moldova nu era pedepsit. Actul mincinos se anula și atât. Însă în Muntenia
iarăși sub influența dreptului bizantin, începe să atragă pedepse aspre, de la scoaterea ochilor într-un caz din 1575 până la tăierea mâinilor, aplicată de Matei Basarab în 1634. Cea mai ușoară infracțiune publică, dacă o putem numi ușoară, era neascultarea, în slavonă osluh, adică neîndeplinirea unei porunci domnești. Întreaga viață administrativă, fiscală și judecătorească se sprijinea pe porunci, așa încât existau dregători numiți osluhari, însărcinați să o aplice de obicei cu amenzi în vite. Repetarea agrava însă vina. La sfârșitul secolului al XVI-lea, un oarecare Malic, care tot tulbura niște iazuri ale mănăstirii Neamț, a fost amendat mai întâi cu 6 boi, apoi cu 12, iar la a treia abatere, Aron Vodă a poruncit să fie spânzurat. N-a avut ce face de cu pietre în lacul mănăstirii. Neascultarea repetată sau gravă putea astfel să capete notă de necredință și să fie pedepsită întocmai ca viclenia. Pedepsele. Înainte de a trece de la fapte la pedepse, să vă împărtășesc entuziasmul meu legat de vinurile de pe domeniile Davidescu. Am personal deosebită bucurie să revin la vinarsul meu favorit, de fapt cea mai bună licoare pe care am gustat-o în viața mea. Nu exagerez cu absolut nimic și tocmai de aceea vă recomandăm produsele de pe domeniile Davidescu, anume numai și numai pentru că suntem, și eu și Albert, absolut fascinați de ele. În plus, domnul Davidescu este unul dintre cei mai vechi fani ai acestui canal. Nu vom uita niciodată contribuția sa la succesul acestui canal. Și nici oastea măriei sale nu ar trebui să uite asta și să-l recompenseze cum se cuvine. Și nu uitați cele două îndemnuri ale mele. Consumați cumpătat și cumpărați național, cumpărați din Basarabia, cumpărați de pe domeniile Davidescu. Hai noroc și când o fi mai rău, așa să ne fie. Ca la 4 dimineață, când se duc oltenii în piață. Bun, am văzut faptele. Să vedem acum pedepsele și felul în care se aplicau. În vârful ierarhiei stătea pedepsa cu moartea, cu mai multe forme, adesea după faptă și după rangul vinovatului. Tâlharii și hoții erau spânzurați sau trași în țeapă. Boierii aveau uneori privilegiul morții onorabile prin tăierea capului. Sacrilegiul, erezia și sodomia duceau la rug, cum v-am spus. Izvorul nostru principal pentru această tipologie este din nou Cantemir în descrierea Moldovei. Pentru cei lăsați în viață urmau pedepse trupești. Tăierea nasului, a urechilor sau a mâinilor, însemnarea cu fierul roșu, numită bourul, precum și expunerea publică în piețe, menită să-l înfiereze pe vinovat în fața comunității. Cel care aplica efectiv pedeapsa capitală era armașul, dregătorul însărcinat cu execuțiile și menționat prima dată în timpul voivodului nostru favorit. Deasupra tuturor stătea firește Domnul, care era în cuvintele lui Ureche, citez, însuși județ, însuși pârâș, însuși împle legea. Judecător, acuzator și legiuitor în aceeași persoană. Cam atât despre separarea puterilor în Evul Mediu, sau lipsa acesteia. Și totuși, după cum am spus, cele mai multe dintre aceste pedepse rămâneau până la urmă răscumpărabile. Documentele vorbesc neîncetat despre, citezi, a-și răscumpăra capul sau gâtul, ceea ce ne duce la cele două instituții care dau întregului sistem amprenta lui specifică. Gloaba și Deșugubina. Vechiul drept penal românesc se sprijinea pe doi termeni caracteristici pe care nu îi regăsim în această formă
nicăieri în jur, gloaba și deșugubina. Gloaba era simplu suma de bani plătită pentru a răscumpăra o pedeapsă. Deșugubina sau dușegubina în forma sa mai veche era mai subtilă. Cuvântul vine din slavonă și înseamnă pur și simplu pierderea de suflet. La origine, el desemna nu o amendă, ci o categorie de fapte, anume acelea care pierdeau un suflet. În capul listei era omorul. Într-un Hrisov se scrie sec că, citez, s-au întâmplat 3 deșugubine pe o moșie, adică 3 oameni au fost uciși. Dar în aceeași categorie intrau și păcatele grave împotriva moralei creștine. Incestul, numit amestecarea de sânge, legăturile între rude, cumetriile și traiul necununat, fiindcă și acestea pierdeau sufletul. Un act din 1612 din Moldova le enumeră la oaltă. Tocmai această dimensiune spirituală explică de ce luarea deșugubinei revenea în parte bisericii. Conceptul a evoluat cu timpul, banii luați pentru deșugubină ajungând să se cheme ei înșiși deșugubină. Așa citim într-un Hrisov din 1601 că, citez, Mihai Vodă a luat o deșugubină de la 2 oameni după un omor petrecut pe moșia lor. Cuvântul care numea crima a ajuns astfel să numească taxa pe crimă. Cum funcționa în practică ne arată un proces mai picant din 22 februarie 1539 din Muntenia. Un țăran cu o cină, lepădat, ucide un țigan rob și fuge. 2 frați, Coman și Bogdan, plătesc logofătului Giura deșugubina în locul lui. Motivul nu era mărinimia, ci un calcul cinic. Plăteau ca să ia o cina. Giura îl prinde însă pe lepădat și îl spânzură ca ucigaș, iar domnul, judecând cazul după execuție, confirmă sentința în numele principiului moarte pentru moarte. Iar cei 2 frați rămân cu banii pierduți, ocina lui lepădat fiind atribuită lui Stan, fratele ucigașului. Cât de departe a mers transformarea pedepsei în taxe, sper să nu le vină idei și cinstiților și înțelepților noștri politicieni. Ne-o spune cel mai limpede un act din 1608. Constantin Movilă dăruiește gloabele și deșugubinile unui sat călugărilor unei mănăstiri. Citez, pentru haine și cizme. Aici o mică diferență. Neesențială, vă asigur. Politicienii noștri le-ar dona numai dacă ar fi vuitoni și numai dacă beneficiarii ar fi rude sărace care nu-și permit acolo vile în Monaco. Dacă acest episod v-a fost de folos, vă invit să luați în stăpânire, fără gloabă, butonul de abonare. Sunt Adrian Gheorghe, membru al proiectului internațional de cercetare Corpus Draculianum, care se ocupă cu strângerea, editarea, traducerea și interpretarea tuturor izvoarelor de orice natură și proveniență de la și despre Vlad Țepeș Drăculea. Mă despart urându-vă, așa cum Maria sa Vlad obișnuia să-și încheie scrisorile sale slavone, din toată inima, și Dumnezeu să vă veselească. Amin.